Era ora 22. Afară nu se auzea nimic, în afară de picături de ploaie care loveau pervazul și la un interval de câteva minute, câte o mașină. Ploaia părea să nu se mai oprească. Părinții mei erau plecați la cinema cam de o oră și jumătate, iar eu mă bucuram de clipele de singurătate, căci eram rar lăsată singură, uitându-mă la show-ul meu preferat, pe televizor. În episodul din acea seară, Dr. Phil își exprima propria lui perspectivă despre Daniel, o fată care nu se înțelegea cu mama ei și în care, datorită audienței, a devenit vedetă în scurt timp. Uneori mă întreb de ce sunt oamenii așa. În loc să promoveze adevăratele valori, scot la lumină numai nulități, precum Daniel. Mă cufundase mai adânc în canapeaua din sufragerie, încercând să-mi țin în frâu frustrările. De când cu tehnologia asta, oamenii au luat o raznă de tot. Normalitatea primește zi de zi noi definiții. Nimic nu mai e ce a fost. Un scârții scurt întrerupe liniștea din cameră, dar nu-l bag în seamă crezând că face parte din show și dând vina pe neatenție, deoarece nu mai eram atent la TV de când Daniel înjurase publicul. Iar acesta aplauda ca și cum acea fată prost crescută spusese un adevăr. Începusem să mă gândesc la probleme existențiale și la cât de abruptă e panta pe care alunecă omenirea în zilele noastre. La cât de bine trebuie să fi fost în trecut, pe vremea când tehnologia nu era atât de avansată, când sentimentele erau împărtășite prin scrisori, la care niciodată nu era sigur că se va primi un răspuns. Alte vremuri, alți oameni. Nimic nu a rămas la fel. Mâncam floricele și râdeam atunci când Dr. Phil a luat peste picior atât pe Daniel cât și pe mama ei, pentru lipsa de educație a fiicei sale. Îl vedeam cum începe să-și piardă răbdarea, dar probabil îi se șoptea în cască faptul că imediat urmează o reclamă și că trebuie să mai reziste câteva minute. Un al doilea scârțit, puțin mai apăsat decât primul, se auzi în timp ce prezentatorul spunea o glumă, la care publicul a râs zgomotos, făcând imposibil de auzit poanta. Începusem să mă întreb ce anume scotea acel sunet, însă, gândindu-mă că probabil câinele zgârie în dușa, nu m-am ridicat de pe canapea. În câteva minute, Phil anunță că urmează o scurtă pauză publicitară, lăsându-mă să mă holbesc la o reclamă afurisită la mâncare pentru câini. Văzând acea reclamă, mi se făcuse dor de cățelul meu care, gândeam eu, zgârie ușa dorind să-l poftesc înăuntru. M-am ridicat ușor, leneșă de pe canapeaua neagră și, îndreptându-mă spre ușă, am dus și bolul cu floricele pe masă în bucătărie. Din setul de cuțit al tatălui meu, mi se păruse că lipsește bisturiul. Un cuțit subțire cu lamă ușoară, ovală și foarte ascuțită, care îmi plăcea mult când aveam vreo 14 ani și îi spuneam așa, fiind o glumă între mine și tata, pe care doar cu o oră înainte îl spălasem personal și îl așezasem lângă celelalte. Am început să-l caut prin restul sertarelor, dar negăsindu-l m-am gândit că poate au avut nevoie de el și că l-au pus altundeva înainte să plece la film. Lăsând situația baltă, m-am întors spre ușă și l-am chemat pe Froso înăuntru. Spre surprinderea mea, câinele dormea la el în cușcă, liniștit, deși eu credeam că el zgârie ușa, fiindu-i urât singur afară, pe acea ploaie care parcă nu mai știa să se oprească. Froso, auzindu-mi chemarea, se ridică din pătuțul lui și, dezmorțindu-se, intră în casă, a dormit. Emisiunea mea reîncepuse, așa că eu împreună cu Froso ne-am cuiborit unul lângă celălalt pe canapea, încălzindu-ne unul pe altul. Dr. Phil arată mai energic decât înainte de a începe publicitatea. Sigur, angajații din culise i-au dat o băutură revigorantă, i-au făcut vânt cu frunze mari și lalte și l-au masat pe ceafă. Am început să zâmbesc gândindu-mă la această posibilitate, mângâindu-mi pe cap animalul de companie credincios. Eram destul de bine dispus în acea seară, ceea ce era puțin neobișnuit pentru mine, din cauza recente mele despărțiri de prietenul meu. Fusesem împreună doar un an și jumătate, însă, în ultima perioadă începuse să se comporte extrem de ciudat. Mă simțeam de parcă persoana pe care am cunoscut-o și îndrăgit-o acum ceva timp și-a dat masca jos și a lăsat descoperit un om cu mari probleme. Îi plăcea să prindă lilie și să le frângă aripiile cu mâinile goale. Spunea că îi detestă grozav, că îi apare în vise și că îl îndeamnă la lucruri necurate. Inițial, credeam că doar glumește, căci eu așa îl cunoscusem, un tip glumeț cu umor negru de înaltă calitate. Apoi am văzut una din bietele creaturi nocturne, a fost dezmembrată cu brutalitate de către el, după ce animalul îi trecuse în zbor pe lângă ureche. Elio nu era violent când am început să vorbim, doar faptul că mama lui a murit de azi, acum jumătate de an, i-a provocat o mare suferință care a dus la schimbări drastice de comportament. Draga de așa cum îmi amintesc de zâmbetul ei cald și ochii migdalați care sclipeau când îmi vorbea. Nu înțeleg cum a murit. Avea medicamentul pentru crizele de astm mereu în buzunar. Păcat. Mare păcat. Rosso a dormit cu capul pe picioarele mele, lăsând lăbuța din fața unecând pe pielea mea.
Și gândindu-mă, am uitat spre TV. Daniel își cerea scuze de la mama ei, care parcă îi spunea: așa, fată dragă, ții replica și hai să le luăm banii. Emisiunile astea sunt regizate, e atât de evident. Plictisindu-mă deja de tot teatrul pus la dispoziție de oamenii de la televiziune, am luat telecomanda întinzându-mă cu grijă ca să nu trezesc câinele și am închis televizorul. Nici emisiunile nu mai sunt ce erau odată. Nu degeaba am tot repetei mei, că era mai bine pe vremea lor. Stând și privind la ecranul din fața mea, un gând ciudată mi-apare în capul care acum era puțin greu de la oboseală. Mi-am spălat bisturiul, acum o oră și un pic, după care l-am așezat alături de restul cusitelor din set. Părinții mei erau plecați la cinema de aproape 2 ore. Asta înseamnă că ei nu ar fi avut cum să folosească bisturiul după ce eu îl spălasem și, deci, nu ar fi avut cum să-l mute din locul în care eu l-am lăsat. Ciudat, mi-am zis în gând. Foarte ciudat.